să dau, Doamne, am venit să ne închinăm, cuvântul Tău să-l ascultăm, sfințește-ne cu a Ta prezență, atinge-te astăzi de noi. Coboară-te la noi, Iisuse, coboară-te azi printre noi. Vrem să simțim prezența Ta și să ne atingi cu mâna Ta. Coboară-te. Sfinte plămâni și însetat, Iisuse, nu este dor de vocea Ta, ce răcorește inima, te adorăm și îți cântăm